Mă simt obosit. Fiecare dintre noi ne confruntăm cu oboseala în fiecare zi, dar de cele mai multe ori reușim să o depășim și să începem o nouă zi cu forțe proaspete. Dar ce se întâmplă atunci când starea de oboseală persistă săptămâni sau luni de zile și mai ales când acest fenomen apare la sportivi? Sunt doctorul Șerban Damian, nutriționist la Centrul Medical Superfit din București și în acest video mi-am propus să-ți vorbesc despre oboseala cronică. Înainte de a începe, nu uita să te abonezi la canalul Superfit. Oboseala fiziologică este o situație obișnuită, reprezentând un dezechilibru între efort și odihnă. În cazul sportivilor, oboseala este indusă în principal de antrenament și se manifestă în diverse grade în funcție de modificările de intensitate, durată și frecvență a acestuia. Să nu uităm că antrenamentul trebuie să fie un stimul eficient pentru inducerea proceselor de adaptare și creșterea performanțelor fizice. Trăsătura caracteristică a oboselii fiziologice este că poate fi depășită printr-o reducere a antrenamentelor sau după câteva zile de odihnă, la care contribuie, bineînțeles, alimentația optimă, suficient somn și relaxare. Pe de altă parte, oboseala patologică este o situație în care sunt depășite posibilitățile organismului de a reveni la normal. Oboseala patologică însoțește numeroase afecțiuni medicale, așa cum ar fi infecțiile. De exemplu, în cazul COVID-19, foarte mulți pacienți reclamă o stare de oboseală severă de lungă durată. Oboseala poate să fie un simptom important și în anemii, boli neoplazice, afecțiuni cardiovasculare și neurologice, boli endocrine și psihiatrice. O formă de oboseală patologică la sportivi este sindromul de supraantrenament, care se referă la un complex de simptome caracterizat prin neadaptare la antrenament, performanță fizică scăzută și oboseală cronică ca urmare a antrenamentelor cu volum și sau intensitate mare și refacere inadecvată. Sindromul de supraantrenament necesită săptămâni sau luni de odihnă sau antrenament mult redus pentru refacere completă. Caracteristicile clinice ale sindromului de supraantrenament sunt vagi și variază foarte mult. Senzație de picioare grele, creșterea frecvenței cardiace, lipsa motivației, scăderea plăcerii de a se antrena, tulburări de somn, dureri musculare, infecții frecvente, scădere în greutate, depresie, scăderea libidoului și lipsa îmbunătățirii performanțelor fizice. Sindromul de oboseală cronică sau encefalomielita mialgică este caracterizat de o stare de oboseală excesivă în raport cu nivelul de activitate fizică, fără nicio cauză evidentă. Este o situație asemănătoare cu supraantrenamentul, care poate să apară relativ frecvent în rândul sportivilor de înaltă performanță. Principala diferență între sindromul de supraantrenament și cel de oboseală cronică este prezența deteriorării structurii musculare în primul caz, indiferent dacă e vorba sau nu de sportivi. Există o serie de factori favorizanți: tulburări psihice și de personalitate, stres emoțional sever, traumatisme, intervenții chirurgicale, disfuncții hormonale, deficite nutritive, reacții alergice și infecții cu activarea sau suprimarea funcției sistemului imunitar. Pentru a stabili un diagnostic de sindrom de oboseală cronică, e nevoie să fie îndeplinite criteriile de diagnostic stabilite de Institute of Medicine în 2015. Există 3 simptome obligatorii. Primul simptom este reprezentat de o reducere substanțială sau afectarea capacității de a se angaja în niveluri de activitate anterioare bolii, care durează mai mult de 6 luni, este însoțită de oboseală adeseori profundă, cu debut recent, nu este rezultatul unui efort excesiv continuu sau neobișnuit și nu este în mod substanțial atenuată de odihnă. Un alt simptom obligatoriu este reprezentat de indispoziție post-efort, adică agravarea simptomelor după efort fizic, mental sau emoțional, care nu ar fi cauzat o problemă înainte de boală. Iar al treilea simptom este reprezentat de somnul neodihnitor. În plus, pacienții trebuie să înregistreze și una dintre următoarele 2 manifestări suplimentare: insuficiență cognitivă, adică probleme cu gândirea, memoria și prelucrarea informațiilor, precum și deficit de atenție și funcții psihomotorii afectate. Acestea pot avea consecințe grave asupra capacității de a-și menține un loc de muncă, de a urma cursurile școlare sau programul de antrenament. Celălalt simptom este reprezentat de intoleranța ortostatică, adică pacienții dezvoltă o înrăutățire a simptomelor la asumarea și menținerea unei poziții verticale asociată cu amețeli, leșini, dureri de cap sau greață. Există și alte simptome care pot fi prezente: dureri musculare și articulare, dureri de cap, ganglioni limfatici umflați sau sensibili la nivelul gâtului sau axilei, frisoane și transpirații nocturne, tulburări vizuale, sensibilitate la lumină și sunet, sensibilități la alimente, mirosuri, substanțe chimice sau medicamente. Indiferent dacă ești sportiv sau nu, discută cu medicul dacă te lovești de aceste probleme.
În cazul sportivilor, e bine să te adresezi unui medic sportiv. În acest clip, pe care îl poți găsi și în descriere, îți voi spune ce trebuie să faci ca să previi sau să tratezi oboseala cronică din punct de vedere al alimentației. Până atunci, nu uita să te abonezi la canalul Superfit și să ne urmărești.